Bună seara, 23 de zi. Ești frumos, ești frumos, ești frumos, ești frumos, ești frumos, ești frumos, ești urât, ești urât, ești urât, ești urât. Apa e albă, are ceva pe deasupra, orezul e tot foarte alb. Aici apa e foarte albă, orezul e alb. Pe aici nu știu cum a ajuns orez pe deasupra. Apa e tot foarte albă și orezul e alb. La revedere! Care orez pe deasupra? De la spui? Da. Ok. La revedere! Pa! Gata! Să țină-te pe...